Muchas gracias. A vosotros. Muchas gracias. ¿Vale? Organización Madrid, Amalia Gurutze. Organización de Asturias, Lander Gloria. De Ciudad Real, Ana María Picó. De Guadalajara, Angela Peltichú. Murcia, Don Usima. Și din Saragossa, domnul Eugen Vicula. Din Malaga. Domnul Dan din Malaga. Și domnul Dan din Malaga. Îi dăm cuvântul organizației din Madrid, doamna Maria Gurutze. Bună ziua și bine ați venit! Mă aud? Așa, bună ziua și bine ați venit! Vă mulțumesc că ne-am adunat astăzi în număr atât de mare. Nu mă așteptam, sincer, să fim atât de mulți, pentru că noi știm din experiența pe care am avut-o până acum că românii din Madrid, în general, eu vorbesc despre Madrid, nu prea ne văd așa cu o mare deschidere. Dar nu asta este important. Important este că astăzi ne-am adunat în număr mare. Le mulțumesc invitațiilor noștri din toată Spania, care sunt prezenți, care astăzi au venit la ședința noastră. Știu că au făcut sacrificii mari și că au venit de la distanțe considerabile. Noi le mulțumim. Mulțumim invitatului nostru, domnul Mihalache, reprezentantul diasporii, vicepreședinte al Partidului Poporului Dan Diaconescu, pentru că este astăzi alături de noi. Mulțumesc tuturor colegilor mei, mulțumesc tuturor. Eu am făcut, de fapt, un speech, așa vreau să vă vorbesc după carte, dar cred că mai bine o să vă vorbesc așa de ce îmi vine acum în minte și ceea ce cred eu că îmi spune mie sufletul. Așa. Da. Vreau să vă spun că Partidul Poporului este speranța care ni s-a dat după 21 de ani. Mana cinească care a venit pentru noi într-un moment atât de greu și suntem, știm, la răspunde. Au trecut 21 de ani de când își bat joc de noi guvernanții României care dorm în Parlament, pe care noi am votat de 21 de ani încoace, care râd de noi și ne sfidează cu nerușinare. Eu cred că a venit momentul să schimbăm ceva. Avem oameni tineri, avem oameni pregătiți, avem oameni capabili, care sunt în stare să preia, ce scuze emoțiile, așa, care sunt în stare să preia această conducere a acestei țări, care sunt în stare să facă ceva pentru România, care sunt în stare să ne dea speranță și o viață mai bună. Eu cred că ar trebui cu toții să ne gândim la viața pe care o ducem, la situația în care suntem, să ne întrebăm de ce am ajuns până aici, să ne întrebăm de ce suntem în situația în care suntem, a cui este vina și de ce am ajuns să fim umiliți și batjocoriți în asemenea hal. Eu cred că, într-o mare măsură, vina este și a noastră, pentru că de 21 de ani tolerăm și ne conformăm cu deviza capul plecat, sabia nu taie, și ar trebui totuși să ne luăm un pic soarta în mâini și să facem ceva să ne fie bine nouă și copiilor noștri, pentru că ar fi bine să ne gândim la viitorul copiilor noștri, ce le putem oferi și oferim copiilor noștri, ce viitor le oferim copiilor noștri. Noi suntem aici de ani de zile, sunt oameni care, eu știu, sunt oameni care au 10 de ani aici, sunt oameni care au câțiva ani, toți avem acasă poate copii lăsați, avem bătrâni, părinți, bolnavi, care se chinuie și se înfruntă cu societatea românească, cu legile românești, cu ce se întâmplă acum în România, cu bătaia de joc, că asta este până la urmă, bătaia de joc care se întâmplă în România. Bătrânii ne mor de foame, ne mor de disperare, bolnavii ne sunt scoși din spitale pentru că se închid spitalele, copiii nu mai au școli, trebuie să meargă kilometri întregi
la școli. Deci mi se pare, și sunt multe, lista este lungă și o știm cu toții, ar trebui să ne gândim și ar trebui să luăm inițiativă. Ar trebui acum, în a 12-a aceea, să ne trezim români și haideți să facem ceva. Noi nu facem ceea ce facem pentru că nu avem ce face. Nu ne întâlnim și umblăm pe drumul și încercăm să adunăm, să deschidem mintea, să zicem așa, oamenilor și să încercăm să le spunem, domnilor, așa este bine. Nu o facem pentru că nu avem ce face. O facem pentru că ne-am dat seama că a venit momentul să schimbăm ceva. Și această schimbare, eu cred că este Partidul Poporului. Este un partid tânăr, un partid nou. Un partid care vine cu oameni noi, pentru că v-am spus, așa cum am spus, oameni pregătiți și oameni capabili sunt în România. Să le dăm șansa. De ce să nu dăm șansa și altora? Pentru că pe cei de până acum i-am văzut. De 21 de ani încoace îi vedem. Îi vedem și știm ce au făcut, am văzut de ce au fost capabili și eu cred că ar merita șansa și altcineva. Ar trebui să lăsăm, pentru că v-am spus, așa cum am spus, oameni pregătiți sunt și oameni capabili. Haideți să le dăm șansa și să fim alături de ei. Haideți să ne trezim și să ne luăm soarta în mâini. Pentru că dacă nu, așa o să o ducem, frații mei, nu știu până când și nu știu cât o să mai rezistăm. Noi suntem aici și poate de bine de rău o mai ducem așa cât de cât. Dar să ne gândim la cei rămași acasă, așa cum v-am spus, să ne gândim la bătrânii noștri, la copiii noștri, la lumea din țară, la oamenii din România care se chinuie, așa cum v-am spus, la propriu se chinuie, pentru că ăsta este cuvântul cel mai potrivit. Se chinuie. Și sunt chinuiți și batjocoriți de cei pe care noi am votat 21 de ani la rând. Ei se învârtesc acolo de 21 de ani, aceleași partide, aceiași pe care îi cunoaștem și am văzut de ce sunt capabili și de ce sunt în stare. I-am văzut de 21 de ani până acum ce au făcut pentru noi. Îi cunoaștem. Va trebui să mergem la vot. Ce o să mai votăm? Tot pe ei, pe care sunt aceiași, pe care îi votăm de 21 de ani. Sunt aceiași. De aceea vă spun. Și vă rog, haideți să ne unim, haideți să fim uniți și haideți ca împreună să luptăm pentru acest partid, haideți ca împreună să luptăm de fapt pentru noi. Nu luptăm pentru o persoană, nu luptăm pentru un partid anume, luptăm pentru noi, pentru... Luptăm pentru noi și pentru viitorul copiilor noștri, așa cum v-am spus. Nu vreau să fac uz acum de un vocabular elevat, nu vreau să vă impresionez pe nimeni, nu, vreau să vorbesc simplu și la obiect. Asta o știm, realitatea o cunoaștem cu toții și eu cred că a venit momentul să ne luăm soarta în mâini și să facem ceva ce cred că ne merităm. Ce e dreptul nostru și e meritul nostru. Așteptat de prea mult timp, oameni, nu știu cât mai putem aștepta, nu știu cât mai putem sta în nepăsare și să-i lăsăm să ne fure, pentru că asta fac, se duc acolo și dorm, parcă sunt la întâlnirea de 50 de ani, au terminat liceul și s-au întâlnit la întâlnirea de 50 de ani și se duc să doarmă pentru că sunt obosiți de viața lor luxoasă, sunt obosiți de vizitele în țări exotice, sunt obosiți de luxul și de viața lor care o duc și fără să se gândească la noi, fără să se gândească că noi suntem chinuiți și suntem suferim. Noi cei din afară nu suntem lași, nu am plecat de bine și știm cu toții treaba asta. Nu suntem lași, nu ne-a părăsit țara pentru că nu vrem să fim alături de ei. Căutăm un trai mai bun cu toții. Toți am venit pentru că încercăm și vrem să trăim mai bine și vrem un viitor mai bun pentru copiii noștri. Dar toți știm cu câte lacrimi și cu câtă sudoare udăm noi banii ăștia pe care îi câștigăm aici și cât de greu ne este. Și eu cred că cu toții ne gândim la ziua când ne vom întoarce în țară și la ziua ce o să găsim și cum o să ne primească țara noastră. De asta vă spun, frații mei, oameni buni, români, haideți să gândim românește, haideți să ne unim în suflet și în simțiri, cum vreți dumneavoastră să spunem. Haideți să facem în așa fel încât să ne fie bine nouă și copiilor noștri. Să avem un trai decent pentru că îl merităm. Mulțumesc. Înainte de a da cuvântul altei persoane, pentru că nu vreau eu să monopolizez toată ședința, sunt convinsă că toți colegii mei o să vă spună câte ceva. Aș vrea doar să vă prezint pe grupul nostru de inițiativă, grupul filialei Madrid. Sunt oameni deosebiți cărora eu vreau să le mulțumesc. Sunt oameni de suflet, oameni cu suflet de mari care fac nenumărate sacrificii. Dar asta este ce să facem. Noi ne-am unit, facem sacrificii și așteptăm ca fiecare dintre dumneavoastră să vă uniți nouă și împreună să luptăm pentru acest ideal care este Partidul Poporului de Andreea Cornescu. Așa. Deci, filiala Madrid. Eu v-am spus că pusem aici un... Așa, deci eu îi spun așa, da?
Cojeanu Tinca, Gloria Corina, Toni Daniel, Sorul Boche, Ceaușescu Cristian, Ciceu Vasile, Selejan Daniel, Văduva Andrei, Ivănoiu Daniel, Puiu Cristi și Păcămanu eu vă mulțumesc și ce să spun, fără dumneavoastră nu am putut face ceea ce am făcut până acum, nu am putut realiza tot ce am realizat. Filiala Madrid, pe lângă că facem în cadrul partidului ce facem și ne zbatem pentru Partidul Poporului, noi încercăm să facem ceva și pentru românii din Madrid. De aceea ne-am creat, am format o asociație, Asociațion Codul Umano, prin care nu încercăm să ajutăm românii din Madrid, prin facilitarea locurilor de muncă, prin consultanță juridică, psihologică, orice probleme, orice facilităm documente și tot ce se poate face, noi încercăm să ajutăm românii și de aici din Madrid, nu doar pentru, dar facem și pentru țara noastră, dar vrem să facem viața mai ușoară și nouă aici. Eu vă mulțumesc mult și mă bucur că suntem un număr atât de mare. Vă mulțumesc!